Ok. De unde suntem? Din Bârlat. Bârlat. Cum ne numim? Teo Brejan. Teo Bejan. Ce probleme avem? Mă doare puțin cervicala după un accident. Am înțeles. Ok. Dar văd că ești așa frizată, ești bibilit, tot. A? Ești hairstylist? Hairstylist? Cam da. Cam da. Ok. Unde? În Bârlat? Bârlat, da. Oh, fain. E a ta, nu? Da, da. Bravo, bravo, felicitări. Antreprenor tânăr, da? Cu viziuni tineri, da? Să nu mai spună lumea că nu se reușește în viață. Perfect. Faci ușor. Mamă, asta Vai, chiar vai, vai. bubuială. Vai, vai, vai. Vai. Perfect. Asta e bubuiala. Perfect. Ducem mânuțele după cap. Tragem aer în piept, ducem coatele în față și bea în față. Perfect. Mamă! Ăsta a fost spatele tău, mă? Deci tot toracal, uite așa. Toată coloana, zic-o. Vai, vai, vai.